Pe spinarea unui bivol mare, negru, fioros, se plimba o coțofană când în sus și când în jos. Un cățel, trecând pe acolo, s-a oprit mirat în loc. Ce mare dobitoc! Nu-l credeam așa de prost să ia în spate pe oricine. Ia stai, frate, că e rost să mă plimbe și pe mine. Și zicând așa, se trage în dărăt să-și facă vânt, se pitește la pământ și deodată, zdup, îi sare bivolului în spinare. Apucat cam fără veste, bivolul a tresărit. Dar i-a fost destul o clipă să-l ia în coarne, să-l răstoarne și cât colo să-l arunce ca pe o zdreanță în trifoi. Ce-ai crezut tu, oare, javră? Ai crezut, ai, că sunt mort? Coțofana treacă-meargă pe spinare, o suport, că mă apără de muște, de țânțari și de tăuni și de alte spurcăciuni. Pe când tu, potaie proastă, cam ce slujbă știi să-mi faci? Nu mi-ar fi mie rușine de viței și de malaci, bivol mare și puternic, gospodar cu greutate, să te por degeaba în spate?